Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Nimeni nu se aștepta ca acea zi, care părea doar o altă zi plină de înregistrări și zâmbete false pentru camere, să se transforme într-un moment atât de intim și dureros pentru Zlatirkoglu. Totul a început cu o privire goală, un gest care a trădat-o în fața celor care o cunosc bine. Nu era nevoie să pună prea multe întrebări. Tristețea ei era la fel de palpabilă ca tăcerea care o înconjura brusc. Acea strălucire omniprezentă din ochii ei părea monotonă, ca și cum ceva dincolo de viața ei profesională o măcina din interior. Nimeni nu îndrăznea să-i întrerupă spațiul, cu excepția lui. Halil Ibrahim, cu felul său unic de a citi sufletele, s-a apropiat în liniște. Halil Ibrahim nu avea nevoie de cuvinte pentru a înțelege ce se întâmpla. Doar văzând felul în care își strângea buzele și se prefăcea interesată de scenariul ei, știa că ceva mai greu decât o zi proastă se ascundea în adâncul privirii ei. S-a așezat lângă ea, pe o bancă puțin departe de agitația echipei, și i-a oferit o sticlă de apă fără să spună nimic. Gestul, atât de simplu, a fost cel care a făcut-o în cele din urmă pe Zlatirkoglu să-și lase garda jos. Nu a izbucnit imediat în lacrimi, dar un cuvânt din partea lui a fost suficient pentru a-i tăia respirația. Sunt aici, a șoptit el, și a fost ca și cum ar fi deschis o portiță care fusese ținută în frâu zile întregi. Lacrimile lui Zlatirkoglu nu au fost șocante, ci mai degrabă cele care izvorăsc din adâncul sufletului, cu rușine, cu jenă, cu nevoia de a nu supăra pe nimeni. Halil Ibrahim, ca și cum s-ar fi antrenat toată viața pentru acel moment, nu a pus nicio întrebare. Prima a oferit doar umărul. A pus-o ușor în brațe, suficient cât să nu se simtă invadată, ci susținută. Într-o lume în care toată lumea se așteaptă ca vedetele să fie făcute din fier, acea imagine de vulnerabilitate autentică a fost mai puternică decât orice scenă jucată. Nu avea nevoie de un actor, avea nevoie de un refugiu. Și el era exact așa. Au trecut câteva minute așa, fără ca nimeni să îndrăznească să-i întrerupă. Murmurul decorului a continuat, dar pentru ei lumea se redusese la o bancă, o mângâiere și o tristețe împărtășită. Nu avea nevoie să înțeleagă fiecare detaliu a ceea ce o rănise, simpla prezență era suficientă. Uneori, o prezență tăcută valorează mai mult decât discursurile bine intenționate. Și Halil Ibrahim știa asta. Ea, cu ochii încă umezi, l-a privit și a zâmbit timid, ca și cum i-ar fi mulțumit pentru tot ce cuvintele ei nu puteau exprima. În acel moment a devenit clar că între ei exista ceva mai profund decât o simplă prietenie actoricească. Zlatirkoglu a încercat să se compună așa cum face de obicei, cu demnitate și un zâmbet forțat, dar Halil Ibrahim a oprit-o. Nu trebuie să fii atât de dură cu mine, a spus el. Și acea simplă frază a dezarmat-o încă o dată. Se săturase să se prefacă că totul este bine, să răspundă mereu cu clișee când ceva o durea. Lângă el, pentru prima dată după mult timp, simțea că poate pur și simplu să fie. Halil Ibrahim nu se aștepta la perfecțiune, nici la răspunsuri, nici la explicații. Îi oferea doar o pace pe care nu o găsise nici măcar în interiorul ei în ultima vreme. Echipajul, observând că se întâmplă ceva, a început să se miște mai precaut, ca și cum aerul s-ar fi îngroșat. Unii, văzând scena în depărtare, au schimbat priviri care vorbeau de la sine. Nu mai era un secret faptul că exista o legătură specială între Zlatirkoglu și Halil Ibrahim, dar niciodată nu fusese atât de evidentă. Ceea ce a început ca o după-amiază obișnuită pe platourile de filmare s-a transformat într-o mică poveste de complicitate și confort pe care nimeni nu o va uita. Uneori, durerea arată mai clar că dragostea poate fi găsită în cele mai neașteptate locuri.
În zilele următoare, deși Slatircoglu a încercat să revină la rutina ei normală, ceva se schimbase. Ochii ei, deși încă nuanțați de melancolie, străluceau diferit când Halil Ibrahim era aproape. Nu mai aveau nevoie să vorbească mult pentru a se înțelege. O privire, un ușor zâmbet comun sau un gest pe care doar ei îl înțelegeau era suficient. Legătura devenise mai puternică. Și, deși nimeni nu o spunea deschis, toți cei de pe platourile de filmare au observat. Energia dintre ei se transformase. Mai senină, mai caldă, mai autentică. Halil Ibrahim, la rândul său, nu a menționat episodul nimănui. 50 a păstrat așa cum păstrează cineva secrete respectate, cu inima. Știa că acel moment nu îi aparținea lui, ci ei. Dar știa și că, în adâncul sufletului, fusese martor la o latură a lui Slatircoglu pe care puțini o cunoșteau. Și acest privilegiu l-a marcat distinct. Din acea zi, a început să aibă grijă de ea mai atent. Nu cu vorbe mari, ci cu gesturi mici, o cafea fierbinte când ea nu o cerea, o glumă în mijlocul tensiunii, o privire care să-i amintească că nu era singură. Între scene, momentele împărtășite au început să se înmulțească. Uneori, simplul fapt de a fi în aceeași cameră era suficient pentru a face ziua mai bună. Alteori, simplul fapt de a ști că celălalt era aproape era suficient pentru a înfrunta orice dificultate. Nu știa unde îi va duce acea apropiere sau dacă va deveni ceva mai mult. Dar amândoi au înțeles că, chiar dacă lumea îi aplauda pentru personajele lor, cel mai valoros lucru era ceea ce se întâmpla când camerele se închideau. Slatircoglu a început să aibă mai multă încredere. Nu doar în Halil Ibrahim, ci în ea însăși. În dreptul ei de a se simți tristă, de a nu avea toate răspunsurile, de a fi umană. Și el, cu răbdarea lui infinită, a însoțit-o pas cu pas. Durerea, deși încă prezentă, nu mai cântărea la fel de greu. Exista cineva dispus să ducă o parte din povara ei alături de ea. Și asta, într-o industrie în care toată lumea se preface puternică, a fost un dar imens. Pentru că ceea ce s-a întâmplat în ziua aceea pe platourile de filmare nu a fost doar o demonstrație de prietenie, ci o formă tăcută de iubire. În timp ce fanii continuau să speculeze despre chimia lor de pe ecran, ceea ce se întâmpla între ei a depășit orice scenariu. Nu a fost o poveste de dragoste de telenovelă, ci o conexiune reală, creată printre slăbiciuni comune. Ceea ce i-a unit a fost sinceritatea. Și asta, pentru inimi atât de expuse ca a ei, a fost mai valoros decât orice declarație publică. Pentru că uneori, dragostea nu are nevoie de etichete. Are nevoie doar de prezență. Și astfel, în timp, rana lui Slatircoglu a început să se vindece. Nu pentru că a dispărut complet, ci pentru că a învățat să trăiască cu ea în companie. Halil Ibrahim nu a salvat-o, dar i-a oferit ceva mult mai important. Șansa de a se simți înțeleasă. Și într-o lume care nu se oprește niciodată, acel gest a devenit de neuitat. Ceea ce s-a născut pe o bancă, printre lacrimi și tăcere, a înflorit într-o legătură pe care nimeni nu o poate nega. Pentru că atunci când sufletul se dezgolește, inima își găsește locul. Pascali